Da, suntem aici pe pășunie cu Cătălin de MLC. Acum o să luăm masa. Da. Hai să luăm masa. No, ce avem aici de mâncare? Ceapă, ratută cu cârnați, salată bună de roșii și de ceapă, aici avem niște înghețată. Și aici avem niște Big Mic, niște iaurt de la Covalac de țară. Da. Bineînțeles. No, vă salut că noi o să luăm masa, da? No, și apoi revenim.